Astăzi vom reacționa la ce s-a întâmplat cu youtuberul Nin, să vedem ce s-a întâmplat, că o să băgăm aici videoclipul, iar eu nu o să vorbesc la niște părți, deci haideți să începem. V-am găsit la un nou episod de pe canal. În acest episod, din fericire, din câte vedeți și voi, nu sunt mort. Sau poate din tristețea câteva persoane. Aici are dreptate. Mulți au zis că Nin s-a aruncat de pe o stâncă pe live-ul acela, dar nu e adevărat, că mai trăiește încă. Hai să începem. Nu sunt mort. N-am făcut alegerea de care am spus-o, pentru că o să vă povestesc în acest video tot ce s-a întâmplat în aceste zile în care n-am postat și n-am dat niciun semn de viață, să spun așa, și o să vă spun ce o să fac pe viitor, pentru că am un plan, să spun așa, și deci nu o să fiu cel mai activ. Dar hai să începem direct cu videoclipul chiar acum. Încă mă vedeți în momentul de față, încă își în casă, să spun așa, asta să mă întorc aici să fie lumina din față, numai că hai să începem direct cu povestea. Când am fost acolo și am făcut acel live, să spun așa, au venit niște foști colegi care eu nu-i consideram, să spun așa. Deci, cred că sunt fost colegi de liceu, asta o să cred, pentru că n-are altceva să fie. Hai să începem. Și am uitat să vă zic, dacă găsesc părți care n-au sens, o să vi le zic. Dacă nu mai au fost colegi, eu am crezut că bunichea mea gata, se duce prin ea, se duce tot. Dar le mulțumesc pe calea asta că au venit acolo, au vorbit cu mine, m-au ținut de vorbă, mi-au explicat mai multe lucruri. Să spun așa, m-au salvat pentru că eram extrem de aproape. Deci, era și ploaia. Deci, Nin se referea că mai avea puțin și se arunca pe stâncă. La asta se referea Nin. Ok, cea, să nu credeți că mai avea și făcea ceva rău sau să-și spargă capul. M-au salvat niște colegi, să spun asta. Niște colegi care eu nu mai credeam că sprichem, pentru că teoretic, dacă știți, n-am apucat să termin școala, dar aparent asta vreau să-mi demonstrez ei, că sunt breaking, chiar dacă nu mai am fost la școală, să spun așa cu ei. Omul meu nici nu a terminat școala. Ce naiba. Și chiar dacă teoretic n-am reușit să termin școala cu ei, am rămas breaking, asta vreau să-mi arăt ei. Nu, terminat școala cu ei. Îi Răzvan, îi Casian și îi Tavi. Deci le mulțumesc deci Răzvan, care au venit acolo, m-au ținut de vorbă, mi-au explicat mai multe lucruri, să spun așa, au fost primul ajutor care au venit pentru mine, să spun așa, pentru situația pe care o am, au fost primul ajutor venit extrem de rapid, să spun așa, pentru că eram extrem de aproape să fac acel lucru fără nici să mai minim mișto. Dar hai să trecem mai departe acum ce s-a întâmplat în aceste zile în care am văzut că n-am mai postat. Deși am spus că o să dau indiciu, să spun, nu indiciu, o să postez dacă nu fac asta. N-am putut face asta pentru că n-am simțit puterea, nici acum nu simt puterea să fac neapărat videoclipul ăsta, dar vreau să fac ca să termin speculațiile astea, ca să arăt că de fapt își în viață, numai că teoretic am nevoie de un pic de timp, ca să revin eu, nu neapărat pauză să spun asta, dar un pic de timp, tot că o să vă arăt imediat, că încerc să fac aici, teoretic să rezolv, doar trebuie înainte să intru în poveste, care o să fac chiar acum. Deci, să spun așa, v-am spus, am reușit acolo, hai că mă pun aici pe scaun un pic să stau așa, am reușit acolo să nu fac acel lucru, să nu fac această decizie. Au venit acolo niște colegi cu care am vorbit, care m-au ținut de vorbă. Am petrecut niște timp pe ei, să spun așa, am mers, am mâncat, am mai vorbit, am vorbit și despre școală, am vorbit mai multe lucruri și mi-au explicat și ei să spun că viața nu e un lucru rău și m-au ajutat practic moral, să spun așa, m-au ajutat moral, mi-au explicat mai multe lucruri, după cum am spus. Ziua următoare am mai stat, să spun așa, n-am mai făcut nimic. De fapt, să vă spun, înainte, când fix în ziua în care au venit colegii, am sunat la 112 din nou, am chemat din nou ambulanță și poliția, am spus că mai încerc încă o dată să o ducă pe mama, pentru că vă știți deja povestea, vă pot arăta ce avem aici, să încerc în momentul ăsta de față, o să vedeți imediat că încerc să fac curat, pentru că o să... Deci, hai să vă zic un lucru, mama lui Nin s-a îmbolnăvit și o încercat Nin să aducă ambulanță sau poliția, pentru că, da, nu se simte bine, dar poliția nici salvarea nu a fost de acord, dar mai încercă. Și sper să reușească, că vreau ca iubita Tuzi să se facă bine. Că asta o are din noiembrie 2023, asta e tare. Nu mai aici. Deci, continuând, am sunat la 112 din nou. E cam ciudat că o are din 2023 și... încă mai în viață. Dar sper să rămână în viață
în viață sper să fie iubita lui Nin. Am chemat poliția, ambulanța, nu a venit poliția, deci doar poliția a putut face ceva în cazul ăsta, au venit doar ambulanță, doar că de data asta sunt martori acei 4 băieți care au venit să mă azuche, să spun așa, că au auzit când au ajuns aici ambulanța, că nu-i poate face nimic lui mama. Deci cumva de data asta i-am martor pe ei, să spun așa, nu știu cum să țin asta, că telefonul îl țin pe un selfie stick. Da, să fim la studio profesional aici, nu că ar fi ceva de rău asta. Bun, deci continuăm mai departe. În prima zi în care am vrut să fac acel lucru, nu s-a întâmplat nimic. Am sunat la Barman, doar niște apreciere. E reclamă, revin imediat. ambulanță, au venit doar ambulanța, poliția nu m-a trimis. Deci practic să spun așa... Da, dacă sunt reclame, o să revin. Chat, ok? De dispețerat, deși era și poliția pe apel, au spus că vine și poliția un echipaj, nu a venit nicio poliție, care s-a întâmplat duminică când am făcut acel live. Deci, în primul rând, minții de dispețerat din nou, dar trecem mai departe, că spun așa că s-au făcut niște lucruri mult mai ok. Bun, mergem mai departe. Zilele următoare, să spun așa, ori veni mai multe persoane cu susținere, să spun așa. Vă mulțumesc în primul rând și vouă comunității pentru că m-ați susținut, să spun așa, mă susțineți. Chiar nu mă așteptam, chiar de asta am și postat acel videoclip, chiar de asta am făcut și acel live, pentru că teoretic am simțit că doar voi, comunitatea pe care o am, nu mai sunteți alături și doar vouă vă pot vorbi deschis, pentru că în rest nu aveam cum să vorbesc deschis, nu am părinți. Pe mama, dacă știți, o am, dar nu pot vorbi, ați văzut în videoclipul ăla. Pe alte persoane n-am prieteni, n-am avut în momentul ăla în care să știu că aș putea vorbi normal, să spun să vorbesc deschis. Și teoretic am simțit că doar vouă, comunității, vă mai pot vorbi deschis, de aceea am și făcut live-ul în care v-am mai răspuns la întrebări, am postat și videoclipul ăla în care ați văzut ce simt. Deci, practic, doar voi ați fost ultima mea salvare și chiar ați fost ultima mea salvare, pentru că, să spun așa, m-ați salvat. Să trecem mai departe. Deci, zilele următoare au fost o grămadă de susținere, s-a vorbit destul de mult, să spun așa. Dacă nu greșesc, primul care a postat a fost Dani Fordovini, mulțumesc lui Dani care are pagina YouTube News. Dacă nu greșesc, din ce mi-au trimis mai multe persoane și cred că de aici a început să fie mai mult semnul ăsta de întrebare cu ce s-a întâmplat. Povestea după, în continuare, a fost în felul următor. Zilele următoare a făcut tot Dani, dacă nu greșesc, un videoclip, după a făcut încă un băiat un videoclip, parcă pe YouTube. I-am uitat numele, care au spus niște informații false, să spun așa. Nu au spus cel mai corect, pentru că eu n-am furat niciun sort, n-am bubuit după videoclipuri furate, videoclipuri cu controller își filmate de mine, să spun așa, cu telefonul meu, cu stardropurile mele, cu controllerul meu, mai ales controller care e de la Wisark, care eu am colaborare cu Wisark, din câte știți. Deci, teoretic, acolo au dat niște informații false, nu mi-a plăcut să spun așa, dar n-am vrut să comentez. Doar vreau să spun că informațiile alea că am bubuit cu videoclipuri furate de pe TikTok sunt complet false. Videoclipurile alea de pe TikTok, care sunt cu controller, sunt tot ale mele, dacă nu s-au uitat la cont, probabil că nu au văzut. Și acolo am tot milioane de vizualizări, să spun așa. Deci sunt tot videoclipurile mele, nu sunt furate de nicăieri, sunt făcute de mine. Sunt făcute de mine în natură, pentru că am văzut că au bubuit odată în natură, am zis că le fac în natură, pentru că teoretic, dacă faci odată vizionări, de ce să schimbi ceva ce e bun, să spun așa. Trecând mai departe, le mulțumesc oricum că au făcut videoclip ca și cum au viralizat puțin cazul. Deși eu nu mă așteptam la asta, vă spun sincer că nu doream neapărat viralizarea cazului, îmi doream doar să vorbesc eu sincer cu comunitatea ca să vadă tot ce simt și tot ce se întâmplă, să spun așa, în viața mea. Pentru că simțeam în piatră pe inimă că mulți ar crede că mi-e bine, să spun așa, în viață, că, vai, Doamne, fac cu YouTube, fac nu știu ce, fac videoclipuri, poate mulți consideră videoclipuri bune, că nu știu ce, deși nu era... Of, Nin, nouă ne plac videoclipurile tale, dar nu știu de ce n-ai mai postat. Noi te susținem. Noi te susținem, dar sper să mai postezi, că dacă nu postezi, nu o să mai fie tare. Așa, cumva simțeam că mint că aș avea o viață bună, deși nu aveam. Trecând mai departe, s-au făcut o grămadă de videoclipuri, au făcut Dani Fordovin, au făcut acel băiat de m-a spus care au mințit puțin cu videoclipuri că ați furat pe TikTok. Dacă nu greșesc, s-a făcut și pe TikTok videoclip, tot de el parcă, cred că de acolo de la el mi se pare că s-a făcut mai viral cazul. Au făcut și Dani Fordovin Sort, care are acum în momentul ăsta aproape 200.000 de vizualizări. Și am uitat să vă zic, nu o să reacționez la tot videoclipul, numai la jumătate. Uite ce mi s-a... Uite, o să reacționăm. Mi se pare extrem de mult, nu știu cum o bubuit așa de mult.
Deci vă spun, eu n-am vrut atenție, n-am vrut în genul ăsta, am vrut doar să vorbesc cu comunitatea deschis. Dacă s-au ajuns mai departe, să și primesc cumva... Ia! Asta m-am dus și vorbesc cu mine. Da, și le-am de la Nico? Da, tu ești băiatul ei. Acum am mers și am vorbit cu o scris sute de oameni. Nu știu ce, că la protecția, dar la poliție. Da, o dus, deci am rezolvat, eu o dus la spitalul Sasă ieri. O dus-o. Da, am băgat și cu mai principal am venit cu casă. Nu știu dacă asta m-am dus, că am văzut sute de mesaje și am vorbit cu Nicu și a zis că nu sunt. Că acum, pentru tine personal, deja la protecția copilului, nu mai putem să... Am 19, asta și eu. Exact, dragule, nu. Și atunci trebuie și vedem cu casa, dar nu știu dacă Nicu știe sau domnul primar. Dar mergi până sus la Nicu, la secretar, știi unde are birou, așa-i? Da, păi nu mă aud pe jos. Așa. Și asta nu știu ce a spus de frăți. Mi s-a spus că ar trebui la primărie, de la poliție. Dar ce are... Tu ești major. Da. Dar ce nu faci sesizare la poliție? Păi poliția mi-a spus că nu poate face nimic. Dar de ce nu poate face nimic? Nu Ce bolnavă e? Da, da. Cum îl cheamă pe domnul la poliție? A spus că n-are ce face și abia m-am plâns, abia o dus la spitalul Sasă ieri, pe ea. Și legat că ascunde casă, a spus să se vină la primărie. Păi caz social sau ceva în genul. Dar ea unde i-am mai dat? La spitalul Sasă a dus ieri, că am făcut cumva cu ei, cu poliția și ambulanță. Na, bun. Nu, deci dacă e internat, atunci nu avem ce face până când o internează, să vedem. Nu știu. Dar ce să facem noi? Dar nu e legat de ea, mă de casă legat. Așa, și ce să face legat de casă? Să veniți măcar să vedeți cum e acolo. Adică pe viitor măcar să știe, să nu mai să lase așa, să nu fie uitat că lumea pe acolo. Păi nu te drăgume, dar e vorba despre casa voastră. Dar nu știu pe cine contracta aia, dacă tate o murit, că teoretic era pe tati. Da. Știți că o murit, o picat pe aia contractul sau cum? Dacă ea nu a fost la primărie, nu o să vrea nimic, nu? Tatălui Nino murit? Bă, Nin, te rog să-mi răspunzi la comentariu, că vreau să te întreb dacă tatălui Nino murit. O să scriu și în comentariu dacă ceva, că dacă Nin pot să-mi răspunzi dacă tatăl tău a murit. Ok. Nu știu ce. Aia nu știu spui, dacă e mai cuiva acolo, aia eu spun. Păi sunteți urmașii lui, cum? O să dăm după la ultima asta, pentru că uite, o să dăm asta la ultima. Complicat tot aici. Foarte complicat. Dacă poliția mi-a spus să vin aici, că nu-i de competența lor să ocupe ei, nici măcar de ea, nu știu, duc la spital, că nu era după ei. O spus că tot aici la primărie trebuie să vin să spun și legată de ea, ca și cum primăria și ei măsuri ca să o ducă la spital, nu poliție. Păi, dar mi-a spus că am sunat abuziv la poliție pentru a duce pe ea, chit că ea era... Scuze. Chit că ea era agresivă, au spus că a fi sunat abuziv ca să o ducă pe ea la spital, că nu se ocupă ei constituțional și primăria. Păi, dar trebuie să ai sunat la 112. Da. Nu, dacă vine 112, trebuie să se ocupe de caz. Ce are primăria acum? Păi aia mi-a spus, domn polițist, că ei nu se ocupă de așa ceva. Nimeni nu se ocupă cu nimic. Atunci pentru ce poliția? Păi aia m-am întrebat și eu l-am întrebat, dar domn polițist, atunci pentru ce? Cu cine? La cine să apelezi dacă dumneavoastră sunteți ca scund ăsta legal, care are cuchiare mai mari, să spun? Noi ca și caz social v-am dat locuiri. Nici n-are dreptate, chiar și eu sunt confuz de ce are poliția. Ți-a cu, nu știu, primăria. Revenim. Deci, din câte vedeți, vă mulțumesc și vouă comunității lui Ciprian, să spun așa, pentru toate e-mail-urile oferite. Cumva s-a făcut un semn de alarmă acolo la ei, pentru că s-a dat o grămadă. Și eu am dat e-mail, din câte ați văzut, dar eu n-am primit un răspuns în aprilie, să spun așa, dar vă mulțumesc vouă și comunității lui Ciprian. O să revenim aici, că vreau să auzim ce sunt. Față, are niște probleme. Dacă mă pun la el, mă curentează. Deci, asta e un fel de problemă nu legată de situația în care se întâmplă, e legat de calculator. Mă curentează fie de la căști, fie de la microfon. Și eu mă gândesc că e în momentul de față problemă din cauza că stau cu picioarele în apă. Pentru că acolo încă e ud, să spun asta. Din câte m-a spus, am avut ud în casă că o distrus instalația. Și nu știu când o să revin cu videoclipuri, dar când o să vedeți că postez gaming, primul videoclip de gaming, înseamnă că am revenit înapoi și cu gaming. Dar momentan nu o să revin cu gaming, că vreau să reparat și după ca și cum vreau să pun pe picioare ca după să fie bine. Că după dacă e bine, vă spun eu că o să fac cumva să rămână bine la fel. Nu o să mai fie distrus din nou casa și asta. Vă mulțumesc încă o dată că v-ați uitat la videoclip. Eu am fost Nin.
Vă mulțumesc pentru toată susținerea tuturor, mă înclin. Vă sunt chestii mai tari, chiar vă respect pe toți și chiar sunt extrem de bucuros și spun așa că am primit ajutor, deși nu mă așteptam să primesc ajutor. Vă mulțumesc încă o dată, sunt chestii mai tari. Ceau tuturor! Bună! Ce s-a întâmplat cu youtuberul Lin? Am reacționat, deci o să postăm videoclipul acum, deci hai să închidem. Pa, pa!